atâtea este pentru cel mai complexe din țară, în momentul 200, fără a fi subiectiv. Stațiunea se află la o altitudine de 1400 de metri și este pe locul țară ca strat de ozon, locul în Europa ca strat de ozon și locul 5. Are fortuni pentru tot schiori. Pentru toate categoriile de schiori, kilometrul 200 se tratează la toate categoriile de schiori. Începători, medii și avansați. Schiurile schiori are un kilometru 65 de metri. Printre cele mai lungi din țară, Urtia este situată la o altitudine de 1200 de metri la parcare și 1500 de metri la desprindere. 1500 de metri. Urtii, diferență de nivel 264 de metri. Avem un ratrac și un ratrac. Ține momentan, nu sunt până de zăpadă, din natură. Din natură, din pădure, aducem zăpadă și o tragem pe cu prelatele, cu ratracul. Am avut parte și de zăpadă sezonul acesta. Trebuie să știi cum să intri cu ratracul pe an, cu timpul sau la orice oră din zi sau din noapte. Sunt perioade când trebuie intrat și sunt perioadele cheie din an și din sezon. Când să știi să intri pentru a o muta din stânga dreapta zăpada, a să-ți face rezerve de zăpadă pentru când se încălzește timpul și așa mai departe. Urtea existentă, pentru a o extinde sus spre vârful Buscat, avem spațiu și paralelă cu asta, o altă variantă, este servite de un telescaun. Pe viitor sunt proiectele care se discută și se vor vedea aceste proiecte. Să sperăm că într-o bună zi se vor concretiza. Programul este în cursul săptămânii de luni până vineri, de la 10 la 17, un weekend de la 9 la 17. Când se mărește ziua, de exemplu, în martie, merge de la 10 la 18 și de la 9 la 18. Oricare este de 5 lei. La 10 urcări avem 2 gratuite și la 5 urcări una gratuită. Cele de 10 urcări sunt 50 de lei, cele de 5 urcări sunt 25 de lei. În schimb, în cursul săptămânii de luni până vineri, avem oferta noastră de 50 de lei pe zi. Avem două adrese de Facebook, Curtea Ski Băișoara și Curtea de Ski Băișoara. Și avem o cameră web, montată în vârful curtii, de unde avem priveliște și imagini extraordinare. De aici, din vârful curtii, se vede ocazia asta, și cum ce priveliște avem. Făgărașul, Țibleșul, Maramureșul, Rodnei. Efectiv, vedem toată Transilvania, metaforic vorbim, din vârful curtei Băișoara. Costurile de cazare sunt, avem toate categoriile schiori și și la 20 de lei de persoană pentru un pat, chiar la 50 de lei, chiar la 100 de lei de persoană, pentru toate buzunarele. Pensiuni, hoteluri și capac. Stațiunea Băișoara se pretează și la ski de dură. Pătiniții și iubitorii ski de dură au posibilitatea să urce sus în Muntele Mare, fiind situat în Muntele Mare, este al treilea din Muntea Buzei și are un potențial extraordinar pentru ski de dură, ski fond. Suntem în plină iarnă, în martie, dar pe timp de vară se pretează la mountain bike, la cross, la ATV-uri, la enduro. Trebuie să menționez rezervația Scărița Belioara. Mișoara este specială, în curând, fiind foarte aproape de Cluj, de 50 de kilometri. Accesul se face ușor. Și fiind pe locul Europa, în stadionul de Cluj, este foarte benefic pentru turism. Aerul este foarte bun și relief se cântează cât iarna, pentru sticuri și vara,